Toată lumea vrea schimbare. Rapid, vizibil, acum. Dar puțin știu asta. Bambusul japonez, după ce este plantat, nu crește deloc. Ani la rând. 4-5 ani. Nimic la suprafață. Și totuși, sub pământ, își construiește rădăcinile. Puternice, profunde, esențiale. Pentru că atunci când începe să crească, o face spectaculos. Așa este și cu frumusețea reală. Cu pielea, cu corpul, cu încrederea în tine. Primele ședințe nu sunt despre wow, sunt despre bază, despre stimulare, despre procese care nu se văd imediat, dar care contează enorm. La clinica noastră nu promitem magie, promitem grijă, constanță și tehnologie care respectă corpul. Suntem aici să udăm bambusul, ședință după ședință, cu răbdare, cu respect. Dacă ai început, ești deja mai departe decât crezi. Poate 2026 nu este anul în care se vede tot. Poate este anul în care îți construiești rădăcinile, iar rezultatele vor veni.